Vă salut, dragii mei, și mă bucur să vă revăd. Cum a dat căldura, au început să înflorească plantele și bineînțeles că în această perioadă este vremea lavandelor. Din cauza că s-a încălzit, lavanda a început să înflorească și bineînțeles că am primit tot mai multe mesaje de la voi. Cătăline, mi se usucă lavanda, am cumpărat o lavandă de la magazin, am adus-o acasă, ori că am pus-o în ghiveci, ori că am pus-o în pământ, ea se usucă. Haideți să discutăm despre cum puteți să evitați lucrurile acestea și sunt două aspecte foarte importante. Dar înainte de asta, ca să scăpați de această grijă că vi se usucă lavandele, recomandarea mea este să le plantați în toamnă sau în primăvară de vreme. Nu o să mai aveți probleme nici cu datul, nici cu nimica. În momentul în care le plantați toamna, că sunt butași sau că sunt plante la ghiveci, același lucru trebuie să-l faceți, săpați o groapă foarte bună acolo și combinați cu ce aveți pe acasă, nisip, balastru, combinați pământul de acolo, o plantați să aibă cât mai mult soare, o udați atunci când o plantați și atât, altceva nu aveți nimic de făcut. Și totuși, ce facem dacă ne plac atât de mult lavandele când sunt înflorite și le cumpărăm și venim acasă cu ele în perioada aceasta în care este căldură și se întâmplă chestia asta? Bun, haideți să discutăm. Păi, în primul rând, când o aduceți acasă, puteți să faceți mai multe lucruri. Unul din ele este să le tăiați aceste spice. Dar asta evident înseamnă că nu vă veți mai bucura de spice. Și de ce zic să le tăiați spicele? În momentul în care vreți să le plantați ori în ghiveci, să le schimbați ghiveciul, ori în pământ, în momentul în care le tăiați aceste spice, rădăcina plantei se va focusa în a spre dezvolta în noul substrat în care ați plantat-o, adică ori în ghiveciul în care ați plantat-o, ori în pământul de afară. Ea se va adapta la noile cerințe și cu siguranță va înflori și un pic mai târziu, dar nu va avea aceeași înfloritură. Va înflori un pic mai slăbuț. Dar ca să nu tăiem aceste spice minunate care ne fac de fapt să cumpărăm lavandele, ce putem să facem? Și atunci unul din lucrurile pe care putem să le facem, haideți să o luăm pe rând. Opțiunea numărul 1 este să plantați lavanda care ați primit-o sau care ați cumpărat-o direct în pământ afară. Și pentru asta trebuie să faceți două lucruri foarte simple. Și anume, odată să săpați o groapă destul de adâncă în care să băgați balastru, pietriș, nisip, dar și compost, exact cum se comportă, exact cum ar trebui plantată o lavandă și în primăvară sau în toamnă, în mod normal, da? O plantați acolo în pământ și îi dați o udeală. Și aici se întâmplă lucru unde greșesc majoritatea oamenilor și anume că o udă astăzi, o udă mâine, o udă poimâine. Și bineînțeles că lavanda în câtva timp va ajunge așa, adică uscată. Și atunci recomandarea mea este în felul următor. După ce ați plantat-o și ați udat-o odată, lăsați-o în pace. O să vă dați seama dacă ea are nevoie de apă în momentul în care spicele se vor lăsa într-o parte. O să vă dați seama că apa suferă de apă. Problema este că în momentul în care ea suferă de apă și o udați, ea își revine. Dar dacă ați udat-o prea mult, planta nu își va mai reveni niciodată. Deci la plantarea ei în pământ este foarte simplu. Ca să verificați dacă pământul este umed, bineînțeles că puteți să luați și cu degetul și să puneți, să faceți lângă locul unde ați plantat, să-l băgați acolo și să vedeți exact dacă este umed. În general, în pământ de afară se usucă doar prima porțiune de la pământ și jos în continuare este umed. Deci din punctul meu de vedere ar trebui să o udați undeva la cel mult o săptămână după ce ați plantat-o în pământul de afară. Ok, am terminat cu plantarea în pământul de afară. Haideți să vedem cum facem în momentul în care vrem să o plantăm în ghiveci. În primul rând, dacă vrem să schimbăm ghiveciul, ce am învățat eu în experiența mea de atâția ani de zile este să nu îi puneți, din păcate, un ghiveci foarte mare. Am mai spus chestia asta în anii precedenți. Dacă îi puneți un ghiveci mare, ea are nevoie de un drenaj fantastic de bun. Altfel, pământul acela va fi umed și noi nu vom ști exact niciodată câtă apă mai are la rădăcină. Și atunci, ori dacă o puneți într-un ghiveci un pic mai mare, dar nu foarte mare, același lucru, drenajul trebuie să existe acolo. Și atunci, ce se întâmplă? Majoritatea plantelor pe care le cumpărați de la magazin, substratul lor este exclusiv din turbă. Dacă vă uitați, o să vedeți că este doar turbă și un pic de nisip acolo și probabil câteva bubițe de îngrășământ cu eliberare treptate. Ei, pământul pe care dumneavoastră vreți să-l folosiți pentru a schimba lavanda și a o pune într-un ghiveș mai mare, dacă nu găsiți
niciun fel de pământ pe altă bază decât turbă, deși dacă mergeți inclusiv la Dedeman sau la Hornbach, o să găsiți pământ universal, chiar și pământul universal este bun, fiindcă acela nu conține numai turbă, conține, am văzut că și un pic de humus, este ok, dar încercați dacă nu să căutați un pământ care nu este pe bază de turbă. Acel pământ îl amestecați foarte bine cu nisip și foarte bine cu perlit. Dacă are și un pic de turbă, e ok, asta e viața, tocmai de aia v-am spus că încercați să găsiți pământul acela universal care să conțină humus sau scrie pe multe din ele compost din scoarță de copac. Este ok, luați-l acela, combinați-l cu substrat nisipos, cu pietriș, nu neapărat, nu la ghiveci pietriș, dar perlit. Perlitul ce face? Aerisește foarte bine pământul și perlitul sunt aceste biluțe mici, albe, care sunt de fapt o rocă vulcanică expandată și acestea absorb apă, dar în același timp aerisesc foarte bine substratul. Asta în momentul în care vreți să o plantați la un ghiveci mai mic. Dacă vreți să o plantați într-un ghiveci mai mare, să nu vă bateți capul să o schimbați în fiecare an, atunci cu siguranță trebuie să îi puneți o combinație mult mai mare de nisip și perlit. În momentul în care ghiveciul este mult mai mic, se și usucă mai repede substratul din ghiveci. Cu cât ghiveciul este mai mare, cu atâta de acolo se va usca mai greu substratul și bineînțeles că asta poate să fie un mare avantaj pentru noi, că se usucă mai greu, dar în același timp trebuie să fim mult mai atenți în momentul în care udăm. Și unul din lucrurile foarte importante pe care eu le-am învățat, vă spun sincer, nu m-am așteptat, am experimentat chiar și în anul acesta, am lăsat lavandele fără să le ud la temperaturi ridicate, le-am lăsat o săptămână. Le-am luat în mână și mi-am dat seama că sunt ușoare și intenția mea era să le ud. În momentul în care le-am scos afară de acolo și am săpat un pic înăuntru, mi-am dat seama că ele încă erau umede înăuntru la rădăcină. Bineînțeles că jos erau uscate, sus erau uscate, dar în interior încă erau ude. Și atunci ce am făcut? Am așteptat să vedem exact cât poate să ducă o lavandă în ghiveci fără să o ud. De exemplu, chiar lavanda aceasta. Aceasta a stat o săptămână fără să o ud la temperaturi de peste 25 de grade, bineînțeles seara este răcoare, fără să o ud. Și nu venea să cred, era uscat aici, era uscat aici și am lăsat-o. Ieri, după o săptămână, spicele au început un pic să se lase. Mi-am dat seama că are nevoie de apă. Am udat-o și uitați-vă cât de bine arată în momentul de față. Apa este cel mai mare dușman al lavandei și un substrat îmbibat cu apă. De aceea eu vă recomand să folosiți orice substrat pe care îl luați, să-l amestecați cu perlit și cu nisip, compost dacă aveți și, de ce nu, chiar și un îngrășământ cu eliberare treptată. Aceste sfaturi pe care și eu le-am experimentat și le-am primit acum mulți ani de zile de la cei care m-au ajutat să cresc lavande, vi le spun și eu vouă, în speranța că atunci când vă veți lua de la magazin o lavandă, să nu mai ajungeți în cazul să se întâmple exact același lucru. Și dacă vă întrebați cum de am și eu același lucru, este din cauza că și eu în continuare fac aceleași greșeli, din cauza că am sute de lavande la ghiveci și pe unele le ud mai mult și pe altele mai puțin. Nu le pot ține sub control, îmi asum pierderile, dar dacă dumneavoastră aveți o lavandă, 2-3, puteți să le țineți sub observație mult mai bine decât mine când am atât de multe. Ok, sper că aceste sfaturi vă sunt de folos ca să nu vă mai moară lavandele la ghiveci sau în pământ în momentul în care le plantați vara. Dacă v-a plăcut acest clip, dați un like, subscribe la canal. Dacă aveți ceva de comentat sau de adăugat, postați în secțiunea de comentarii, să știți că vă răspund la toți cu siguranță. Și până data viitoare, să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine. Ciao!